O delegație a Patriarhiei Române se află zilele acestea la Bruxelles cu scopul de a se familiariza cu instituțiile europene prezente în capitala administrativă a Europei. Delegația de la București a vizitat cu acest prilej parohiile românești Sfântul Ierarh Nicolae din Bruxelles și nașterea Maicii Domnului din Anver. Pentru împlinirea misiunii sale pastorale, spiritual-culturale, educaționale și social-filantropice, Biserica Ortodoxă Română stabilește, conform statutului de funcționare, relații de dialog și cooperare cu diferite instituții. Este și cazul instituțiilor europene. O delegație a Patriarhiei Române se află zilele acestea la Bruxelles în cadrul unei vizite organizate de reprezentanța Patriarhiei Române pe lângă instituțiile europene, în colaborare cu biroul europarlamentarului Rareș Bogdan. Persoane care lucrează în poziții cheie din administrația patriarhală au zilele acestea oportunitatea de a se familiariza un pic mai mult cu modul de funcționare, de multe ori destul de complex, al instituțiilor europene. Și sigur că și pentru noi cei care suntem în permanență aici e o oportunitate de a ne contura puncte de vedere poate un pic mai bine informate pe care să le susținem mai departe în fața forurilor cu care întreținem dialogul acesta în permanență. Prima parte a zilei s-a concentrat în mod deosebit tocmai pe studierea metodologiei, a modului de lucru, a procesului legislativ în cazul Parlamentului European. În a doua parte a zilei, membrii delegației au luat parte la un dialog seminar din cele care au loc în mod curent aici la Bruxelles. De data aceasta, focusată întâlnirea aceasta asupra alegerilor pentru Parlamentul European, care au să aibă loc, precum bine știm, în toată Europa în luna iunie a acestui an. Se pune întrebarea în mod deosebit cum poate fi crescut nivelul de participare a cetățenilor la aceste alegeri și în mod evident poate crește nivelul de participare numai în măsura în care oamenii conștientizează că alegerile acestea au un impact asupra vieților de zi cu zi. Delegația Patriarhiei pe lângă instituțiile europene pentru noi este importantă. Eu sunt în Parlamentul European de 14 ani și de-a lungul timpului această delegație a fost mereu vigilentă și a intervenit exact în momentele în care se discutau legislații importante, în momentul discutării programului de cercetare, în momentul discutărilor anumitor legislații privind drepturile omului. Și consider că această delegație este importantă și că e importantă vigilența cu care urmărește procesul legislativ. Am avut plăcerea de a le exemplifica un pic într-un seminar de discuții despre Parlamentul European, despre activitățile Parlamentului European, despre mecanismele de funcționare ale Parlamentului European și ale Uniunii Europene. Delegația Patriarhiei Române a vizitat cu acest prilej Biserica Sfântul Ierarh Nicolae a reprezentanței Patriarhiei Române pe lângă instituțiile europene și Biserica Parohiei Nașterea Maicii Domnului din Anver.